Vă invit cu respect să ne ridicăm cu toții în picioare înaintea cuvântului lui Dumnezeu pe care vreau să-l citesc din Sfânta Scriptură. E un cuvânt pe care de altfel l-a rostit Mântuitorul și Domnul nostru Iisus Hristos și el se găsește scris în Evanghelia după Luca la capitolul 16, începând cu versetul 19. Iată ce spunea aici Mântuitorul nostru. Era un om bogat care se îmbrăca în porfiră și în subțire și în fiecare zi ducea o viață plină de veselie și strălucire. La ușa lui zăcea un sărac numit Lazar, plin de bube, și dorea mult să se sature cu firimiturile care cădeau de la masa bogatului, până și câinii veneau și îi lingeau bubele. Cu vremea săracul a murit și a fost dus de îngeri în sânul lui Avram. A murit și bogatul și l-au îngropat. Pe când era el în locuința morților în chinuri și a ridicat ochii în sus, a văzut de departe pe Avram și pe Lazar în sânul lui și a strigat: Părinte Avrame, fie-ți milă de mine și trimite pe Lazar să-și înmoaie vârful degetului în apă și să-mi răcorească limba, că-și grozav sunt chinuit în văpaia aceasta. Fiule, i-a răspuns Avram, adu-ți aminte că în viața ta tu ți-ai luat lucrurile bune și Lazar și-a luat pe cele rele. Acum aici el este mângâiat, iar tu ești chinuit. Pe lângă toate acestea, între noi și între voi este o prăpastie mare, așa ca cei ce ar vrea să treacă de aici la voi sau de acolo la noi să nu poată. Bogatul a zis: Rogu-te, dar, părinte Avrame, să trimiți pe Lazar în casa tatălui meu, căci am 5 frați, și să le adeverească aceste lucruri, ca să nu vină și ei în acest loc de chin. Avram a răspuns: Au pe Moise și pe proroci, să asculte de ei. Nu, părinte Avrame, a zis el, ci dacă se va duce la ei cineva din morți, se vor pocăi. Și Avram i-a răspuns: Dacă nu ascultă pe Moise și pe proroci, nu vor crede nici chiar dacă ar învia cineva din morți. Amin. Vă invit să vă reașezați. Stimați consăteni, îngăduiți-mi să încep cu o dorință arzătoare pe care o am în inimă. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Mă simt onorat astăzi de harul care mi-a fost dat să pot să fiu cu dumneavoastră la această părtășie sfântă. Vreau să mulțumesc tuturor celor ce au facilitat această întâlnire. Domnule primar, Dumnezeu să vă binecuvânteze și pe dumneavoastră. Sunt onorat să știu că la evenimentul acesta s-a unit și primarul municipiului Dej și domnul europarlamentar. Fie ca Dumnezeu să vă binecuvânteze și să răsplătească căutările dumneavoastră după el, după cel preanalt. Frate păstor Romi Mocanu, vă mulțumesc că sunteți alături de noi la acest eveniment, care de altfel trebuie să mărturisesc că a fost inițiat de fratele meu Cornel Miclea, care m-a sunat cu nici nu mai știu câtă vreme în urmă și a zis: N-ai vrea să facem o evangelizare în comuna noastră? Și am zis: cum să nu, cu bucurie. Mă bucur așadar că Dumnezeu ne-a dat harul să stăm în jurul Evangheliei astăzi. Și trebuie să vă mărturisesc înainte de a începe să predic că m-au încercat emoții cu totul speciale venind în sat astăzi. Am trecut prin Vad și m-am dus până în Valea Groșilor. Să știți că puținii ani pe care am petrecut în zona aceasta am fost legat de Valea Groșilor, dar și de Vad, pentru că veneam la școală la Vad, din clasa 5-a până în clasa 8-a, veneam la școală la Vad și am rămas foarte impresionat, domnule primar, de felul în care arată școala din Vad acum. Nu mai recunosc. Dumnezeu să vă răsplătească eforturile pe care le-ați făcut ca să modernizați această școală
Și bineînțeles am văzut multe lucruri care s-au schimbat. Însă trebuie să vă mărturisesc ceva. Am trecut pe lângă case și știam, aici a locuit cu tare, și știam că nu mai locuiește. M-am uitat la mai multe case pe care le-am cunoscut și am zis, aici îl știam pe cutare și știu că nu mai este. Lucrul acesta m-a făcut să mă aplec asupra acestui cuvânt din Scriptură. Mai ales că am auzit că zona aceasta, satele acestea și mai ales Fodora în mod special, a fost cutremurată de vestea plecării din viața aceasta a unui om tânăr, de numai 48 de ani. Și atunci mi-am zis, Doamne, ce cuvânt mai potrivit ar trebui să le spun consătenilor mei pe care îi întâlnesc astăzi aici pe stadionul de la Vad? Vă mărturisesc că din toată inima vă doresc binele și din tot sufletul meu aș dori să ajungem cu toții în Sfânta Împărăția lui Dumnezeu. Însă, ca să ajungem acolo, trebuie să ținem cont de un lucru, că viața aceasta se termină neașteptat de repede, se duce mai repede decât credem noi și oamenii înțelepți ar trebui, în scurta lor umblare pe acest pământ, să se gândească și la moarte. Se moare, oameni buni. Îndrăznesc să mă gândesc că poate peste 50 de ani de aici înainte de va ține Dumnezeu lumea aceasta, nu știu câți dintre noi vom mai fi călcători ai pământului. Mă tem că foarte puțini dintre noi. Și atunci, dragii mei, vă rog să mă îngăduiți astăzi să vă chem pentru binele sufletului nostru, să vă chem să ne pregătim pentru momentul trecerii din viața aceasta. De ce spun asta? Pentru că așa cum vom trece de aici din viața aceasta, pregătiți pentru cer sau pregătiți pentru iad, așa ne va fi veșnicia. Vă fac o mărturisire. Mă rog frecvent lui Dumnezeu și zic așa, Doamne, ajută-mă să isprăvesc cu bine alergarea. Știți de ce fac această rugăciune? Pentru că noi toți avem un dușman al sufletului nostru care caută cu orice preț să ne atragă privirea de la lucrurile cu adevărat serioase spre lucrurile de nimic ale lumii acesteia și să ne facă să uităm că într-o zi vom trece din lumea aceasta. Am văzut o statistică. Aveți dumneavoastră idee cam câți oameni de pe pământul acesta mor în fiecare an? Am să vă spun eu. Există o statistică clară. Există chiar un ceas al populației de pe pământ. Cât se nasc, câți mor și așa mai departe. În fiecare an mor 56 de milioane de oameni. Dintre pământeni, 56 de milioane se duc în fiecare an. În fiecare lună, 4.679.452 de oameni. Aceasta spune statistica. Se duc 4 milioane și mai mult de jumătate mor în fiecare lună. Știți că în fiecare zi mor 153.424 de oameni? În fiecare zi. În fiecare ceas, în fiecare oră, 6.392 de oameni pleacă de pe pământul acesta. În fiecare minut, 106 oameni pleacă de pe pământul acesta. Și în fiecare secundă,
1,8, adică aproape 2 oameni în fiecare secundă își încheie viața de pe pământ. Mi-aș îngădui să te întreb, te-ai gândit care ar putea fi secunda ta? Pentru că felul în care ne pregătim pentru secunda aceea va avea un impact veșnic asupra existenței noastre. Și eu stau astăzi înaintea dumneavoastră ca să vă aduc aminte de la amvonul acesta, ținând Scriptura în mână. Existența noastră nu e doar cea pe care o trăim aici pe pământ. Ne vine să credem că la groapă s-ar încheia totul. Însă, dragii mei, Cartea Sfântă ne spune că groapa nu e altceva, moartea nu e altceva decât o trecere în veșnicie. Și tocmai de aceea astăzi, pentru că toate acestea o să ți se întâmple, zicea prorocul altădată, pregătește-te să întâlnești pe Dumnezeul tău. Acesta este cuvântul pe care l-am pentru dumneavoastră. Dragi consăteni, veniți să ne pregătim pentru a-L întâlni pe Dumnezeu, pentru că mai devreme sau mai târziu, unii la 48 de ani, alții la 60 de ani, alții la 80 de ani, alții, vai, foarte devreme în viață, își încheie umblarea pe pământul acesta. Și la ce folos că am trăit pe pământul acesta, că am avut ocazia să ne pregătim veșnicia, dacă n-am făcut lucrul acesta? Dacă v-ați întrebat, oare cu ce mesaj va veni fratele Nelu Filip astăzi? Vreau să vă spun, mesajul pe care îl am din partea Domnului și pe care Dumnezeu mi l-a pus pe inimă, pentru care m-am rugat, este acesta: veniți să ne pregătim pentru moarte. Pentru că dincolo de moarte urmează ceva. Oamenii foarte sceptici vin unii și zic: cine știe ce va fi acolo? Alții zic: cine s-a întors de acolo să ne spună ce e acolo? Eu astăzi am citit cuvintele celui mai autorizat ca să ne spună ce este dincolo de moarte. Am citit cuvintele Mântuitorului, ale Domnului nostru Iisus Hristos. Și vreau să vă aduc aminte, dragii mei, că moartea este parte din existența noastră, a fiecăruia. De ne limităm la ceea ce vedem aici pe pământ, ne înșelăm amarnic. Dragii mei, așa sunt de bucuros să văd cadrul acesta natural. Suntem într-o adevărată poiană. Când mă uit înconjurați de păduri, atât de frumos, a făcut Dumnezeu un cadru extraordinar. Însă vreau să vă aduc aminte. Am ascultat odată pe un om de cultură român, care la un moment dat spunea așa, un om cu credință în Dumnezeu. A zis: când fiul meu a împlinit 6 ani și se pregătea să meargă la școală, îl pregăteam pentru școală. Înainte ca să meargă în clasa 1, zicea el, l-am luat într-o zi de mână și l-am dus într-un mare cimitir din orașul nostru. Zicea el, mă plimbam cu el pe aleile cimitirului și citeam epitafe pe morminte, citeam numele celor de pe morminte, ba ne-am oprit într-un loc în care era chiar o înmormântare. Și am spus fiului meu, zicea el, vezi, așa se încheie viața pe acest pământ. Însă a continuat el și a zis așa, am așteptat să vină o seară frumoasă cu cer înstelat. Și mi-am luat din nou copilul de mână și am zis, în seara aceasta ieșim împreună afară, sub cerul înstelat. L-a scos sub bolta cerească într-un loc unde nu erau lumini terestre, unde se puteau vedea foarte bine stelele și luna. Și a zis, fiule, dacă mai zilele trecute ți-am arătat
cum se încheie viața pe acest pământ, este de datoria mea să-ți spun că dincolo de pământ este ceva mult mai mult. Ei bine, dragii mei, în această zi, aici la Vad, pe stadion, îngăduiți-mi să vă spun, este ceva mult mai mult decât putem să vedem noi. Și ar fi păcat să ne trăim viața doar scurmând pământul acesta, crezând că în el găsim tot ce avem nevoie. Dragii mei, da, Dumnezeu ne-a dat resurse pe pământul acesta pentru tot ce avem trebuință. În el găsim hrana, în el găsim sursele noastre de viață terestră, însă dincolo de acestea, vă rog să nu uitați, Dumnezeu a pus în fiecare dintre noi un suflet. Și dacă ne zbatem pentru trupul acesta în fiecare zi, astăzi vreau să vă aduc aminte că Dumnezeu a pus în noi un suflet și sufletul acesta se va întoarce la Cel care l-a dat, adică la Dumnezeu. Și tocmai de aceea, în mesajul din această zi, îngăduiți-mi să vă chem să ne pregătim. Eu nu știu cât mai am de umblat pe pământ. Și îndrăznesc să spun și în dreptul tău, nici tu nu știi cât mai ai de umblat pe pământ. Singurul care știe este Dumnezeu. Însă datoria noastră este ca să trăim în așa fel, că atunci când va trebui să plecăm de aici, să fim gata. Ei bine, dragii mei, Domnul Iisus Hristos ne prezintă această întâmplare în care arată două personaje. Dacă ați fost atenți la citirea cuvântului, ne arată două personaje, două plecări, două poziții pe care le au în veșnicie și apoi două petiții, două cereri pe care le auzim rostite în cuvântul acesta. Când zic două personaje, dragii mei, zic două personaje pentru că ele sunt personaje tipice, reprezintă oameni de pe pământ. Zice, unul era bogat și altul era sărac. E foarte interesant că în textul sacru, în cuvântul lui Dumnezeu, bogatul, chiar dacă el a fost foarte cunoscut în vremea lui, nu e așa că bogații sunt foarte cunoscuți? Despre ei scriu ziarele, despre ei se vorbește la televizor, bogații sunt foarte cunoscuți. Dar înaintea lui Dumnezeu, bogatul acesta n-are nume. E doar bogatul și atâta tot. Însă săracul acela pe care probabil nu l-a cunoscut mai nimeni în vremea lui, săracul acela care deranja la ușa bogatului, avea un nume, Lazar. Ei bine, dragii mei, bogatului i-a pierit numele, dar i-a rămas veșnic pomenit păcatul și iadul. De aceea vorbim noi astăzi despre el. Săracul la moarte a scăpat de suferința lui, i-a pierit suferința, dar i-a rămas pomenit pe veșnicie numele și raiul. Erau doi oameni pe care aici pe pământ îi despărțea doar o ușă. Cât e o ușă? 2 centimetri, 4 să fie alea blindate. O ușă i-a despărțit aici, dar în veșnicie o prăpastie mare, încât nimeni nu putea să treacă dintr-o parte în alta. Doi oameni, două personaje. Care credeți că a fost păcatul bogatului de a ajuns în iad? Să nu-mi spuneți că pentru că a fost bogat a ajuns acolo, pentru că, aduceți-vă aminte ce am citit, săracul s-a dus în rai la unul și mai bogat care a fost pe pământ, la Lazar, la Avram. Lazar s-a dus în sânul lui Avram, s-a dus la unul și mai bogat. Nu bogăția era păcatul lui. Zice Scriptura despre el așa: era un om bogat care se îmbrăca în porfiră și în subțire și în fiecare zi ducea o viață plină de veselie și strălucire. Vedeți, Biblia nu ne prezintă niciun păcat
al acestui om bogat. Era doar un om bogat și eu adaug un egoist. De ce? Pentru că bietul Lazar la ușa lui aștepta să se hrănească doar cu firimiturile și știți că firimiturile nu sunt dăruite, ele cad. Un om care își afișa în mod ostentativ bogăția lui. Dar îngăduiți-mi să vă spun, știți că Dumnezeu a fost bun și cu bogatul? Dumnezeu a vrut și mântuirea bogatului ca și a celui sărac. Și stau să mă gândesc cum i-a vorbit Dumnezeu bogatului. Știți că Dumnezeu vorbește când într-un fel, când în altul? Numai că omul nu ia seama. Știți cum i-a vorbit Dumnezeu bogatului acestuia? În primul rând prin bogăția lui. Dumnezeu i-a dat bogăție și prin asta Dumnezeu i-a vorbit. Pentru că vreau să știți ceva. Tot ce avem numai prin îndurarea Domnului. Dacă cineva are casă mare, are numai prin îndurarea Domnului. Eram tânăr și tare îndrăzneț. Eram în Timișoara la o oră destul de târzie într-o stație de tramvai. Și acolo în stația aceea de tramvai la ora aceea târzie erau puțini oameni. Și am constatat că doi cunoscuți s-au întâlnit după multă vreme acolo în stație și vorbeau tare, că se auzea. Și unul dintre ei zicea așa: să vezi după Revoluție ce casă mi-am făcut. Casă mare, cu mansardă, cu toate cele. Celălalt îl asculta și zicea așa. A zis: bine că te-a ajutat Dumnezeu să-ți faci casa asta. Și ce credeți? Lăudărosul ăsta, dintr-o dată așa foarte arogant, s-a oprit și a zis: ce Dumnezeu? Mâinile astea mele, să vezi, cu mâinile mele am făcut totul. N-am putut răbda. M-am dus și m-am apropiat și eu și am zis celui ce-și făcuse casa: scuzați-mă, domnule, pot să vă întreb ceva? A zis: sigur, probabil credea că îl întreb cât e de înaltă casa sau altceva. Am zis: vă rog să-mi spuneți, ce credeți? Dacă dumneavoastră ați fi fost bolnav și ar fi trebuit să vă întoarcă mama cu cearceaful în pat, v-ați mai fi făcut casa asta mare? Și dintr-o dată omul, răsuflând greu, a zis: apoi da. Dragii mei, știți ce vreau să vă spun? Tot ce avem prin îndurarea Domnului. Mâncarea din frigiderul nostru este prin îndurarea Domnului. Casa în care locuim prin îndurarea Domnului. Puterea pe care o avem prin îndurarea Domnului, mintea pe care o avem prin îndurarea Domnului. Și iată, când suntem binecuvântați, nu credeți că ar trebui să ne ridicăm privirile în sus, să zicem: Doamne, îți mulțumim pentru tot ce ne-ai dat? Dar bogatul acesta, săracul de el, un om de compătimit, Dumnezeu îi vorbea prin bogăția pe care o avea. Dumnezeu i-a arătat că i-a dat, dar el nu s-a uitat în sus spre Dumnezeu. Și știți cum i-a mai vorbit Domnul bogatului acestuia? Cred că Dumnezeu l-a trimis pe Lazar ca un mesager la ușa lui. Ați ascultat vreodată cerșetorii cum cer? Totdeauna cerșetorii, când stau cu mâna întinsă, ei zic ceva de Dumnezeu. Dumnezeu să-ți dea, Dumnezeu să te răsplătească, Dumnezeu în sus, Dumnezeu în jos. De câte ori n-a auzit bogatul acesta pe Lazar că stă la ușa lui și mereu: Dumnezeu, dă pentru Dumnezeu ceva, Dumnezeu să-ți răsplătească. Dumnezeu i-a vorbit bogatului și prin bogăția lui și prin mesagerul acesta. Ba, încă într-un fel i-a vorbit. Știți ce spune Scriptura? Zice: cu vremea săracul a murit și bogatul încă trăia. Și când a murit săracul, și prin asta Dumnezeu a vrut să-i spună ceva bogatului. Și prin asta a vrut să-i spună ceva, că se pleacă de aici. Nu știu dacă a avut curiozitatea să întrebe: unde-i Lazar? Nu știu dacă a avut curiozitate. Poate că cineva i-a spus: uite, ai scăpat de cercetătorul acesta. Și ar fi putut să zică: dar de ce? A murit. Dumnezeu ne vorbește când într-un fel, când în altul. Și eu îndrăznesc în această seară
în această după-amiază să vă spun fiecăruia dintre dumneavoastră un lucru. Eu, înainte să vin aici, am stat înaintea lui Dumnezeu în rugăciune și am zis: Doamne, nu lăsa Nelu Filip să vorbească, ci te rog să vorbești Tu oamenilor de acolo. Și aș vrea să crezi că astăzi, prin predica din locul acesta, îți vorbește nu un om, ci este Dumnezeu care te cheamă să te pregătești. Pentru că mai devreme sau mai târziu, fie că ești bogat, fie că ești sărac, vei pleca, fie că ești sănătos, fie că ești bolnav, vei pleca, fie că ești mare, fie că ești mic, într-o zi vei pleca. Și voia lui Dumnezeu este să ne pregătim pentru această plecare. Săracul, numele lui Lazar se trăgea din Eleazar. Și Eleazar însemna în mod simplu: Dumnezeu a ajutat. Știți ce îmi spune mie asta? Nu sărăcia l-a dus pe Lazar în rai, nu, ci bizuirea lui pe Dumnezeu. El a fost un om care s-a bizuit pentru fiecare firimitură, s-a bizuit pe Dumnezeu. Și vreau astăzi să vă spun ceva, dragii mei. Ceea ce face diferența între oameni este unde este bizuirea ta. Dacă te vei bizui pe ceea ce ești tu, pe înțelepciunea ta, pe puterea ta, te înșeli amarnic. Însă dacă te vei bizui pe Dumnezeu, câștigi nespus de mult. Două personaje, dar și două plecări. Am și amintit, cu vremea săracul a murit. Toate sunt aici pe pământ cu vremea. Aici pe pământ totul este cu vremea. Îți merge bine? Să știi că e pentru o vreme. Pot veni și alte vremuri. Ești sănătos? Să știi că e pentru o vreme. Ești bolnav? Și astea sunt numai pentru o vreme. Cu vremea săracul a murit. Dar știți ce îmi place să citesc? Zice așa Scriptura: și a fost dus de îngeri în sânul lui Avram. Știți ce însemna asta? Sânul lui Avram, un loc cu totul special pe care toți evreii și-l doreau. Un loc cu totul special, un loc al îndestulării, un loc unde era Avram. Sigur că nu intru în detalii, dar sânul lui Avram este de la faptul că stăteau la aceeași masă oamenii. Aduceți-vă aminte că era ucenicul pe care îl iubea Iisus, care stătea la pieptul Domnului, pentru că stăteau pe vremea aceea oamenii la masă, nu cum stăm noi astăzi pe scaune și așa, ci stăteau înclinați, sprijiniți într-un cot și fiecare era cu capul spre pieptul celuilalt. Și aici spune că Lazar a ajuns în sânul lui Avram, aproape de Avram, lângă cei răsplătiți de Dumnezeu. Dragii mei, spun încă o dată, când zic două plecări, toți oamenii pleacă de aici. Toți oamenii se vor întâlni cu moartea într-o zi. Nimeni nu scapă. Știți careva dintre dumneavoastră pe cineva aici în zona Vadului, a Văii Groșilor, pe cineva care să aibă măcar 130 de ani? Cunoașteți careva? Așa e că nu cunoașteți. Nici măcar 130 de ani. Știți ce înseamnă asta? Toți oamenii mor. Era o poveste arabă, dar plină de învățăminte. Că la un moment dat, slujitorul unui arab foarte bogat s-a dus la târg. Și de acolo din târg s-a întors la stăpânul lui cu grabă mare, speriat din calea afară, și a zis: stăpâne, dă-mi, te rog, calul cel mai iute pe care l-ai ca să fug la Samara. Dar ce ai? L-a întrebat stăpânul. Ce ai pățit? A zis: m-am întâlnit cu moartea în târg și m-am speriat așa de tare, lasă-mă să fug la Samara, dă-mi calul cel mai iute. Și stăpânul zicea povestea aceasta, că i-a dat calul cel mai iute din grajdurile lui. Du-te la Samara. Și atunci stăpânul, zice povestea, că s-a dus el în târg să vadă dacă într-adevăr era un lucru real sau era imaginația omului. Și când s-a dus acolo, zice că povestea că s-a întâlnit stăpânul cu moartea și s-a apropiat și a zis: dar de ce mi-ai speriat, slujitorul? Și moartea i-a zis așa: am rămas surprinsă să-l văd aici, că eu mâine am întâlnire cu el la Samara. Știți ce înseamnă asta, dragii mei? Învățămintul clar
și bine de ținut minte pentru noi. Oricât ai vrea să scapi de moarte, mai devreme sau mai târziu te vei întâlni cu ea. Toți plecăm. A plecat și săracul, a plecat și bogatul. Unii vor să amâne plecarea aceasta, nespus de mult. Iertați-mă. Odată, tot o poveste vă spun. Odată zice povestea aceasta că cineva a avut înțelegere cu moartea. A avut o înțelegere și a zis: pe mine să nu mă iei fără să mă anunți dinainte, fără să-mi spui din timp. Și au trecut ani. Și într-o bună zi omul stătea în camera lui și uitându-se în oglindă a văzut dintr-o dată în spatele lui moartea și s-a întors foarte repede și a zis: dar cum ne-a fost înțelegerea? N-a fost înțelegerea noastră să nu vii până nu mă anunți? Și povestea zice așa, că moartea i-a zis: păi da, te-am anunțat, tot te anunț de câțiva ani încoace. Cum adică mă anunți? Zicea: nu știi că pe vremea când noi am avut înțelegerea tu n-aveai ochelari pe nas? Și a venit o zi când a trebuit să-ți pui ochelarii. Prin asta eu te-am anunțat. Nu știi că aveai spatele drept? Și uită-te la tine, te-ai încovoiat. Prin astea te-am anunțat. Nu știi că erai așa de sănătos și acum te junghe și aici și colo? Știți de ce vă spun asta, dragii mei? Pentru că moartea e în preajma noastră de când ne naștem. De fapt, primul simptom al morții este chiar nașterea însăși. Când venim pe pământ, trebuie să știm, îmi pare ciudat câteodată să văd copii cu atâta optimism, primiți în viață, așteptați cu drag, și oamenii uită să zică că peste ceva vreme, după o vreme, și ei vor pleca de pe pământ. Dragii mei, există însă o diferență între felul în care pleacă oamenii de pe pământ. Care e diferența? Diferența stă în faptul că Scriptura ne spune: cu vremea săracul a murit și a fost dus de îngeri în sânul lui Avram. Iertați-mă de a-i chema toți păstorii la înmormântarea ta și toți popii la înmormântarea ta. Oamenii nu te pot duce în rai. Singurul care te poate duce în rai este Dumnezeu, care își trimite îngerii după tine. Aici este diferența. Vedeți, zice, cu vremea săracul a murit și a fost dus de îngeri în sânul lui Avram, adică în rai, în paradis. A murit și bogatul și l-au îngropat. Ce trist! Nu știu câți or fi fost predicatori la înmormântarea bogatului. Poate că au fost mulți. Nu știu câți au cântat acolo. Poate că au fost mulți. Dar ceea ce facem noi aici pe pământ, faptele ne urmează, zice Scriptura. Faptele făcute în neprihănire, astea sunt ceea ce contează cu adevărat. Și aș vrea astăzi să înțelegem că viața pe acest pământ se termină pentru fiecare om. Plecăm fiecare, însă ferice de cei ce sunt duși de îngeri în locul fericirii veșnice. Și apoi, cuvântul pe care l-am citit ne spune nu doar că sunt două personaje diferite, nu doar că sunt două plecări diferite, dar sunt și două poziții diferite. Cum adică? Îngerii trimiși de Dumnezeu l-au dus pe Lazar sus în sânul lui Avram. Există un loc în care pentru Lazar s-a terminat cu cerșitul, s-a terminat cu bubele, s-a terminat cu foamea și cu dorul după firimituri, s-a terminat cu statul afară după ușa bogatului. A venit o zi când el a fost dus în locul fericirii. Și vreau să vă spun, dragii mei, viața pe acest pământ ne este dată ca în ea să gustăm din toate. Nu e așa că în viața aceasta gustăm bucuria, dar gustăm și tristețea? De ce ne dă Dumnezeu ocazia aceasta? Ca să învățăm să alegem ce vrem să fie veșnicia noastră. În viața aceasta cunoaștem și necazul, dar cunoaștem și împlinirea, ca să putem să alegem. Cunoaștem și sănătatea, cunoaștem și boala, cunoaștem și creșterea, cunoaștem și îmbătrânirea, ca să putem alege pentru veșnicie. Pentru că viața aceasta, de aceea ne-a fost dată să ne pregătim în ea pentru veșnicie. Lazar s-a dus în locul fericirii veșnice.
din toată inima doresc ca noi toți să ajungem în locul fericirii veșnice. Însă, vai, bogatul a ajuns într-un loc al pierzării veșnice. Imaginea aceasta în Biblie, trebuie să vă spun că e dureroasă. Să vezi pe cineva în chinul veșnic. Nu ne place să fim chinuiți niciun ceas măcar. Dar aici pe pământ știm că toate vin și trec, dar să fii chinuit veșnic. A stat bogatul și așa de bine și-a adus aminte de Lazar, știa și cum îl cheamă. Așa de bine și-a adus aminte de Lazar și de ceea ce a fost pe pământ. O, dacă am fi cu luarea aminte la aceasta, să înțelegem, oameni buni, sunt astăzi filozofi ai lumii, îi pun între ghilimele, sunt astăzi oameni care se cred deștepți, care zic, iadul e o poveste, nu poate fi adevărat iadul. Scumpii mei, despre iad eu citesc în Scriptură. Nu eu vorbesc despre iad, ci Domnul Iisus Hristos a vorbit despre iad. El este o realitate, iadul există și trebuie să spun astăzi, poți să ajungi în iad, chiar dacă aici pe pământ te crezi binecuvântat. Nu s-a crezut bogatul acesta binecuvântat pe pământ? Poți să ajungi în iad chiar dacă te crezi binecuvântat și că îți merge bine aici. Iadul e un loc al chinului veșnic, ne spune Scriptura. Grozav sunt chinuit, zicea el în văpaia aceasta. Nimeni nu se întreabă cum poate să trimită un judecător pe cineva la închisoare, dar eu am auzit oameni care zic așa, păi dacă Dumnezeu e bun, cum poate să trimită pe cineva în iad? Ați auzit și dumneavoastră poate din astea. Dar n-am auzit eu oameni care să zică, cum de judecătorul sau judecătoarea l-a trimis pe Cutărescu care a furat în închisoare. Toți știm că nu judecătorul l-a trimis, ci faptele lui l-au trimis acolo. Ceea ce a făcut, l-a făcut să ajungă în închisoare. Ei bine, dragii mei, eu vă aduc aminte că Dumnezeu este un Dumnezeu drept și bun. El nu trimite niciodată pe cineva în iad, dar oamenii se duc în iad prin propria lor alegere. El le zice doar, duceți-vă de la mine, blestemaților, pentru că am făcut pentru voi, v-am dat, nu mai stați în prezența mea. Și știți ce e iadul? Absența prezenței lui Dumnezeu. Acolo unde nu mai este nicio nădejde. Acolo unde memoria te va chinui. Să știi că ai avut ocazia să stai într-o adunare ca și aceasta, să ți se spună că trebuie să te pregătești pentru moarte și n-ai făcut-o, memoria te va chinui. Am auzit cândva despre cineva care făcea publicitate și zicea, dacă îmi dați $100, vă învăț cum să vă aduceți aminte lucruri mărunte din viața voastră, cum să vă aduceți aminte despre lucruri din trecutul vostru. $100 vă costă și eu vă arăt cum să vă puteți aduce aminte toate lucrurile. Și s-a dus un om bogat și a zis, ascultă-mă, eu îți dau $1000 să mă ajut să uit anumite lucruri pe care le-am făcut în viață. Dragii mei, sunt lucruri care îi vor chinui pe oameni o veșnicie. Vă rog să mă ascultați, n-am venit de la Timișoara până aici ca să vă spun povești, nici basme. Am venit să vă spun o realitate pentru care trebuie să ne pregătim. Există iad și trebuie să ne ferim de el, dar există rai și trebuie să-l dorim și să-l căutăm. Dragii mei, sunt foarte neplăcut surprins să îl văd pe bogatul acesta în iad. Și acolo bietul de el se roagă. Nu spune Scriptura că s-a rugat în viața pe pământ, dar acolo se ruga. Nici nu se ruga la cine trebuie. Te rog, Părinte Avrame, în loc să se roage lui Dumnezeu, dar nu mai putea să facă. Dar se ruga de acolo. Dar știți ce e interesant? Ați fost atenți la ce am citit. El nu cere explicații de ce e acolo. Nu spune, Părinte Avrame, stai să vedem, nu-i drept că eu am ajuns aici. Nu are nimic de spus despre asta. Nu are de făcut contestații nimeni care ajunge acolo.
Pentru că oricine ajunge acolo știe că a fost purtat de propriile lui trăiri și de propriile lui fapte. Nu cere să știe de ce Lazar a ajuns în rai, pentru că știe cine ajunge acolo că judecata lui Dumnezeu este dreaptă. Nu cere să afle când se va isprăvi chinul, pentru că e conștient cine ajunge acolo că acest chin este veșnic. Nu se întreabă când va ieși de acolo, pentru că iadul este veșnic. Nu cere dreptate, ci cere milă. Și ce e ciudat, nu știu câte chefuri a făcut în viața lui, dar nu cere nici însoțitori acolo în iad, ci dimpotrivă zice să n-ajungă nimeni aici, să n-ajungă nici frații mei aici. Dragii mei, eu închei predica din această zi, însă vreau să o închei spunându-vă fiecăruia dintre dumneavoastră, rugându-vă pe fiecare dintre dumneavoastră, rugându-vă fierbinte înaintea lui Dumnezeu care are să judece vii și morții. Vă rog, pregătiți-vă pentru plecarea de pe acest pământ. Vă rog să nu uitați, au românii o vorbă care zice așa, e o vorbă și la ardeleni așa, am uitat ca de moarte. Oamenii uită de moarte, însă nu știu de ce Dumnezeu astăzi m-a trimis să vă aduc aminte că se moare. Vom muri într-o zi. Și ziua aceea să nu crezi tu, poate că stai și te uiți la tine și zici, aha, eu am doar 40 de ani. Mai am. Ascultă-mă bine. Ascultă-mă bine. Eram tot în tinerețea mea într-un tramvai în Timișoara. Nu erau mulți oameni în vagonul de tramvai și la o curbă, când a luat tramvaiul o curbă, unul dintre oamenii care stătea pe scaun, așa s-a prăbușit. Ne-am dus câțiva, l-am ridicat, am văzut că e o problemă cu el. Sunt bani mulți de atunci. L-am coborât în Piața Libertății din Timișoara, l-am coborât și l-am întins pe o bancă. Nu erau telefoane celulare pe vremea aia. L-am întins pe o bancă și am fugit repede. M-am dus repede la spitalul militar care era în apropiere și am zis, un om e bolnav, să vină cineva. Și spre surprinderea mea, când a venit cineva, a zis, este mort. Acum gândiți-vă la ceva. Omul acela când s-a urcat în tramvai, el a avut planul să ajungă undeva, dar n-a mai ajuns. Moartea ne poate lua prin surprindere, că ești tânăr, că ești bătrân, că ești sănătos, că ești bolnav, moartea te poate lua prin surprindere. Și atunci, dragul meu, îngăduiem să-ți spun că pentru a te pregăti de moarte, trebuie să faci un singur lucru. Să dai mâna cu Cel ce este învierea și viața, adică cu Iisus Hristos. De ce spun asta? Pentru că El, Iisus Hristos, Domnul, s-a coborât pe pământ între niște oameni care erau sortiți pieirii și morții, pentru că Scriptura zice plata păcatului este moartea, și a venit între oameni ca și acestea care se zbăteau și căutau să găsească o cale de ieșire din pedeapsa cea veșnică, și a venit El ca să croiască o cale, și a venit El, Fiul lui Dumnezeu, pe pământ și s-a răstignit în zilele lui Ponțiu Pilat. De ce a făcut lucrul acesta? Ca să ne deschidă cale spre mântuire. Și tot ce ai de făcut, dragul meu, este să iei viața ta vulnerabilă și slabă și să zici, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, în mâna Ta vreau să-mi pun viața. În mâna Ta vreau să mă încredințez. Și cât mai am de trăit, 10 ani poate, sau 10 zile, sau o zi, să le trăiesc cu Tine și pentru Tine. De a-i face lucrul acesta, practic, te-ai asigura pentru veșnicie. Să trăiești cu El și pentru El. Pentru că El este Cel ce-ți poate ierta păcatele. Nu este mântuire fără iertare de păcate, așa spunea fratele Romi încă de la început. Mântuirea este cu iertare de păcate. Singurul care îți poate ierta păcatele este Iisus Hristos, pentru că El pentru păcatele tale a murit. Singurul care te poate ridica din condiția ta de vulnerabilitate este Iisus Hristos. Și tocmai de aceea îndrăznesc astăzi să te chem în numele Domnului Iisus Hristos.
E sărbătoare, știu că e sărbătoarea Sânzienelor. Astăzi mi-a adus aminte sora mea că astăzi se împlinește un număr însemnat de ani de când a murit bunica noastră. 50 și ceva de ani. În sărbătoare de Sânziene. Dragul meu, în această zi de sărbătoare la români, de ce n-ai lăsat ca viața ta să fie marcată de Dumnezeu? De ce n-ai lăsat ca în viața ta să vină El, Iisus Hristos, prin Duhul Sfânt, să intre în viața ta, să fie stăpânul vieții tale, să trăiești cu El și pentru El? De a-i face lucrul acesta, ți-ai face bine ție și sufletului tău. Ți-ai asigurat destinul pentru veșnicie. Eu n-am mai mult decât cuvântul. E singurul instrument pe care îl pot folosi, cuvântul, peste care m-am rugat și am zis: Doamne, binecuvântează cuvântul acesta să fie purtat de Duhul Sfânt la inimile oamenilor. Eu mi-am făcut datoria așa cât am putut de bine. Duhul Sfânt și-a făcut lucrarea așa cum a găsit cu cale. Decizia îți aparține. Dar nu uita, și tu vei muri mai repede decât crezi. Alege bine.